Să fie clar, lupta noastră nu e cu criminalii, ci cu autoritățile. Luni vă arătam niște imbecili care făceau live pe Facebook și au intrat cu mașina într-o curte, omorând o femeie însărcinată, pe copilul ei de 3 ani și pe bunica acestuia. E, ce vă dați? Un procuror cu copilul în mașină face live pe Facebook. Bate din palme, mă, da, clămpănește ca foca, se bucură. E de neînchipuit așa ceva după mintea mea proastă. Păi cum să ancheteze un astfel de procuror pe unul care face live pe Facebook sau vorbește la telefon în timp ce se află la volan? Cum? De-aia tot avem astfel de lamentări în societate. Dar cum se întâmplă, domne? Dar cum e posibil, domne, așa ceva? Uite, așa e posibil, pentru că autoritățile nu aplică legea, parlamentarii nu o năspresc atunci când trebuie și tot așa. Ce să mai cer eu acum statului? Ce pretenții să mai am de la un astfel de stat? Mă uit ca prostul pe statistici. 2000 de oameni mor în fiecare an pe șosele. 10.000 de oameni sunt răniți. 2000 de morți, 10.000 de răniți. Spuneți-mi și mie, ce altă organizație teroristă mai reușește așa ceva? E clar, ne-am țăcănit cu toți.